Bună ziua, mă numesc Iulio Căhărâ pe YouTube și acum vă voi prezenta o versiune a jocului Naruto Ultimate Ninja Storm 3 Fall Burst, versiunea jocului convertită de pe Xbox pe PC. Bineînțeles că nu are aceleași competențe, dar sper să vă placă. Un joc făcut de Bandai. Bine făcut, bine pentru toți care au văzut și încă urmăresc serialul Naruto. Este un joc dumnezeesc, adică aștept acum să intru în joc. Vă reamintesc că jocul este luat cu ajutorul file-istului. Mulțumim celor de pe Filelist. Faceți-vă cum pe Filelist și nu o să regretați dacă aveți, dacă nu aveți, asta e. Mai multe game moduri, Adventure sau bineînțeles Free Battle, adică pot să mă bag cu oricine, oricând, nu contează, mă rog. Și știți că la Xbox sunt patru butoane în partea dreaptă a joystick-ului A, B, Y și X. B-ul la mine este D-ul la tastatură, A-ul la Xbox este A-ul la mine la tastatură, W-ul la mine la tastatură este Y-ul de la Xbox și X-ul este S-ul. Adică practic din A, B, X, Y la Xbox am schimbat în celebrele taste pentru FIFA, pentru orice joc, WASD. Ce mai folosite taste de pe tastatură, părerea mea, bine, foarte folosite la Counter, la bine cum vreți să jucați, la Counter Strike, FIFA, mă rog, mult, foarte multe jocuri. Mai folosesc Space-ul pentru tehnica înlocuirii și NAM 0, adică butonul 0 din partea dreaptă a tastaturii pentru gardă. Q și E, right and left button, butoane din spatele joystick-ului, mă rog. Așa cum îmi voi alege un jucător, vreau și eu ceva puternic. Nu știu exact cu cine să aleg. L-am ales pe Orochimaru. Și vreau să mă voi alege ca gardă pe al treilea Hokage Balance Type și defensiv pe Hinata Guard Type. Mă voi lupta cu cineva totuși, aș vrea cu cineva puternic. Sasuke, nu prea. Itachi, ceva puternic. Orochimaru și Itachi sunt, după părerea mea, în primii 10 cei mai buni fighteri ai acestui joc. Nu știu dacă ai această versiune. Și va zic ca o gardă puternică pe Killer Bee, Attack Type, bineînțeles. Și Guard Type pe Tobi versiunea care îl pare că e prost, adică știți când se prostește și când nu și-a dat nimeni seama de adevărata lui înfățișare. Mă rog, acum voi alege scena bătăliei. Aș vrea Final Valley. Nu știu dacă o găsesc, să văd dacă este. Probabil ar trebui să fie. Sper să nu fie Rainy. Sau dacă găsesc. A, e Rainy. Păcat, dar poate altceva. Dar totuși, ce contează chestia asta că e Rainy? Mâine ar fi fost mult mai bine dacă era Sunny.
Atunci nu contează. O să urmeze o luptă epică. Orochimaru se bazează foarte mult pe skillurile fizice, adică atacul fizic, spre deosebire de Itachi, care este folosește skillurile psihice, adică genjutsu, mă rog. În mod normal, Itachi n-ar trebui să se complice cu Orochimaru, dar nici Orochimaru nu e. Am avut o problemă la calculator, mă rog. Așa nu contează. Aș vrea să termin meciul ăsta cât mai repede. Nu folosea cum un jutsu, l-am prins, se pare. Știți că animalul că, cu care Orochimaru a făcut contract, practic, este șarpele animalului. Și, de fapt, Orochimaru este șarpe. Adevăratul beneficiar este un șarpe, care schimbă corpul pe care îl posedă o dată la 3 ani, mă rog, asta e. Să vedeți ultima dată dacă voi avea timp să o folosesc. Nu prea mi-a întâmpinat greutăți Itachi, deși e mult mai puternic decât din punct de vedere al skill-urilor. Voi folosi acum multe calculi, dacă vă explic asta puțin. Ah, păcat, păcat, păcat. Dar să termin meciul ăsta cu mult mai multă viață. Trebuie să mă încarc neapărat chakra. Dar nu mă las deloc. Uite cât de rapid este Itachi. Acum voi face un combo, sper. Această sabie pe care iese din gura unui șarpe. Șarpele la rândul lui iese din gura lui Orochimaru. Iar, ah, păcat. Jocurile sunt foarte realiste, adică se respectă foarte mult scenariile petrecute în serialul original. Chiar și skill-urile sunt toate. Chiar și în locurile, de exemplu, Itachi, dacă ar fi un ninja obișnuit, ar trebui să aibă ca tehnica înlocuirii acel copac care, dar el are acele ciore, știți, are un genjutsu foarte puternic care l-a ținut naiv pe Kakashi, numai în câteva secunde a stat în spital o săptămână sau ceva de genul. Vă dați seama ce nivel este, ce, cât de puternic este, trece pe lângă alți ninja ai serialului. E mai puternic decât fratele său. Încă un combo complet, o succesiune de lovituri complete. Sper că se poate repede să folosesc scoata ultima ta aia. Foarte multe înlocuiri, dacă observați. Încă un jutsu reușit de mine. Dar nu a fost dus la capăt. Încar chakra și... Garda mea e degeaba, practic. Da, nu mă aștept cu nimic. Am voi folosi ultimata. Trebuie să aștept un moment potrivit. Și e completă. Ultimata, e extraordinar. Să vedem ce ultimata are. Specifică lui Orochimaru. Probabil și are. Trebuie să trebuie să folosesc Kyushi, adică right button and left button. Păcat că nu mă aștept cu nimic acum. Uitați ultimata. Succesiune de lovitura șarpelui. Dacă îl prind în lovitura finală, n-are ce să mai facă, dar... Sau dacă îl prind. Haide, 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 haide! Oh, da. Oh, da.
Și terminăm o dată această bătălie. Asigur că aceea era o clonă. De-aia n-am atacat din prima. Aia am terminat bătălia. A fost destul de echilibrată. De obicei, dacă aș fi luptat, dacă aș fi ales orice mână împotriva altuia, aș fi terminat mult mai repede, dar ceea ce e destul de bun. Vă aștept să vizionați acest videoclip și să așteptați și altele.